Totul s-a întâmplat în jurul orei 14. Martorii afirmă că tânărul a intrat în centrul comercial cu o mască medicală pe față și cu un chipiu pe cap. Ajuns la casa de schimb valutar de la parter, acesta a scos pistolul și l-a pus la tâmpla casierului, cerându-i toți banii. Acesta recunoaște că s-a speriat rău. S-a apropiat și mi-a întins acolo o hârtie și spun în rusește, miniai, minieta. Și eu m-am uitat, zic, și cu hârtia asta, știi? Și când se disfac și el, atunci o scos arma și a început să strige, să dau bani. Casierul însă nu s-a pierdut cu firea și a apăsat pe butonul ce activează sistemul de alarmă. I-am spus, zic, ceas. Am înțeles că și am apăsat butonul de alarmă și când el a înțeles că este alarmă, a fugit. Vânzătoarele din centrul comercial spun că totul s-a întâmplat atât de repede că nici nu și-au dat seama ce a fost. Просто пробежал мужчина, я его не видела. Был с пистолетом и вроде выстрелил. Но выстрел был холостой. Niciего не слышно было. Ну, во-первых, музыка играла. Девочки уже сказали, что просто выходил мужчина, закрывал лицо руками. Am fost ocupați, nici n-am observat absolut nimic. Am auzit numai când striga domnul de la casă și atât. Ce striga? Nu știu. Stăteam ea ca în sală, acolo am ieșit. 2 pași am făcut în sală. Și veneam înapoi și domnilor, eu ieșit de aici spărea. Și mă întreabă, n-ai văzut un bărbat cu chepcă în chepcă? Zic, n-am văzut pe nimeni. Poliția nu a stabilit deocamdată identitatea suspectului.